sus răsare ca o taină mare. Mai mă scuzați. Ne-am pornit doi după cadou de Secret Santa. Arată-mi cum arată. Slickback. Uite. Arată foarte lent. Așa. Îmi place, da. Am stat o oră jumate. O oră jumate pentru o stea și pentru... Te faci, mă. Pentru... E normal. Lui asta nu-i place Slickback. Așa. Steaua sus. Trebuie să cumpăr baterii ca să o aprind, spun. Steaua sus, răsare. Și mă baz la curpa, dar acum... Nu, nu cânta, te rog. Bine. Hai arăt și... Aici, de vezi ce-a luat ea. Eu am luat Secret Santa. un gel de duș, un caiet, scrie frumos și o huinușcă să spele față. Nicole, spală-te! Și în te scrie, Nicole. Hai să nu dai hate. Я даже не капюсь. Дай еще раз. Давай. И будет. Cu albinuț va ieși modna. Nu Am mereu. găsit-o pe Alghina. Ia, ui, ce frumos. Ia, Ia, Eva. stai. Давай, da să arătăm. Uite așa, Nicole, clasa 7, învață să te scrii. Eu am promis că o să cumpăr să scrie. Da. Eu promis. Un delfin Dar cu bun steaua. acrobat l-a costat antrenat. Prin cer trecere pe jur, de atunci pește șor, iar dacă atunci vreo 3, ar putea juca vădări. Deci, De când vezi delfin iar vădări? Nicole, asta vărească de râs pe jos. Da, precis. I-a luat un gel de duș spele, Давай. care poate pe 10 frumos. Te duci ca să speri. Cu fructe dragonul care poate pe 10. Nicole, spală-te. Miroase ce miroase? Miroase Head and Shoulders, ediția și care cu lămâi, care fresh, care pentru... Refresh. Și care ce huinușcă spele față. Și l-am văzut și pe Vasea lui Vitalina. Vasioca mea de любимый pup. Și-a făcut-o de Eu mă pozor cu gândeam la steaua. dânsul și ăsta m-a apărut. A, ia arată serios. Ia hui și ciotcă. Ia, pula. Tu n-ai zis asta? A, tu Nu ai fac, arătat și eu am alea acasă. Dar parcă e de asta brățări de machiaj. Da, nu-mi place. Nici nu-mi place, parcă e și are un fubai. Nu știu, nu-mi place. Are ceva înăuntru. O să scot. Nu să stricăm. Dar poate trebuie de scos hâneaua așa. Nu, acolo și trebuie. Da? Da. Cum e? Cu mătrița. A stricat și mașina în pula. Da, mi-e pop. Asta, caroce, deci. Plecăm cu mătrița ca să-i mai iei asta ceva. Și plecăm după culioc, după steaua sus răsare. Și dacă nu Poate găsim, să cără pe mandarinul ăsta, că taman era pe nu găsim culioc pentru steaua mea, steaua lui Mișa. Steaua lui Mișa. Și dacă n-o să găsim la cumătrița, o futem la Papermax. Și după acasă. Și așa n-avem și faci acasă, gândi cum ai scos afară. Păi îmi să veniți să fac eu reparat. Eu trebuie să împodobesc bradul. Păi vreau să Împodobesc, împodobit, fam, Nu. pămâni în Crăciunul, muș. împodobesc bradul de e afară. Azi, pe cât s-a misosuit în bradul așa la mare. Aveți brad? N-ai văzut? Nu. Bradul așa mare de la mine, de la fereastră. Din grădină. Uite mandarină. Deci ne-a dat o mandarină și trebuie să o împărțim. Că-i foame. Că-i foame. Dar las că o împărțim, mamuș. Suntem la apă pură. Ca să curățăm o mandarină. Azi să pun așa să editez pe cap cu ce-ați vrească vlog. Așa. După postăm pe YouTube. Aui. Da. Da. Așa. Suntem la Radu Ribeza. Face reclamă la mandarină. Radu Ribeza. Și tare glucești, parcă suntem... Da, o. Și așa să sprinește cu cordon. Priet. Salut, lumea. Odată. Останемся молодежью cu mătrița. Uși, Mhm. când are gând singur, eu nu înțeleg. Короче, de Crăciun foarte tare. Drept.
Ui, bla. Eu și că подружку de mea. Eu. Nu știu fata asta care zic am. Și de la... Cu metrița. Asta este verde. Da. Este roznie. Thank you. Я не знаю, что за хуйня. Te-aș pupa, dar Нельзя. nu spate. Да. Пиздос. Dar nu știu cum să încarcă. Pui Ești- huineaua aici. Da, și pui, scoți suflicul de la... Așa. Trebuie să văd și parfumul îmi bag aici. Și de să uităm la asta. Dacă nu îmi place mie, dau lui Nicole. Давай. Acolo Mai era, întâi te dai acolo, tu? acolo era mascara. O bea de întunecat. De lunicul mai bine. Stai. Eu te Давай, va. Ui, dar vezi că ea? Tare casa aia. Dar nu voi nic, stai, de înce să Ce faci? Îți lei? Nu știu. A nu este căști. Dă fanaricul ăsta. Fanaricul? Am uș. Deam în sară, noi umblăm în centru. Care centru fac proastă? Nu suntem la piața centrală. Da. Piața Delfin. Păi Da, trebuie să duci la Brad, faci. Trebuie. Hai Auzi, mâine. asta... Hai mâine? Sau nu, hai când tipa dacă ne-am dus la Hai, fia. fac. Da, nu așa. Așa. Dar nu, hai mai gine mâine. Ce fac mâine, fac? Eu nu știu ce fac mâine. Mi-e frică. Dar vezi că pe fetiți cu noi, că așa nu avem teme. Care fetiți? Paliera. Smacovici? Da, Nu mai merge că noi dă voie mamsa. dar de unde știi? Știu. Greit? Nu cunosc să dai voie. Că e noapte și că suntem singuri. Hai, dacă ne ducem, hai să ne ducem ceva pe la vreo 2 mâine. Bine, bine. Și ne ducem la 4. Bine, bine. Sau să nu știu mama mea. Bine, Sau și bine. mama ta. Bine, bine, bine. Bine, bine. Să poate ne ducem la film. Ia-mi dă Google-ul.